Știați că curiozități despre furnici. Când ne gândim la furnici, probabil că ne vin în minte imagini ale unor mici creaturi de culoare neagră sau roșie, a căror muncă neobosită se desfășoară sub razele fierbinți ale soarelui. Dar în spatele acestui tablou comun se ascunde un univers extraordinar și fascinant al curiozităților, comportamentelor ingenioase și realizărilor uimitoare ale acestor mici minuni ale naturii. Furnicile sunt insecte sociale și muncitoare, care pot fi fascinante datorită comportamentului lor și capacităților lor unice. Iată câteva curiozități uimitoare despre furnici. Furnicile trăiesc în colonii care pot cuprinde de la câteva sute până la milioane de indivizi. Aceste colonii sunt considerate superorganisme pentru că funcționează ca un organism unic în ceea ce privește activitățile lor. Într-o colonie de furnici, fiecare individ are un rol specific. Există muncitori, soldați, regină și masculi, fiecare cu sarcinile și responsabilitățile sale. Furnicile folosesc feromoni, substanțe chimice specializate pentru a comunica între ele. Acestea pot marca trasee, avertiza despre pericole sau coordona activitățile de hrănire. Furnicile sunt cunoscute pentru capacitatea lor de a transporta obiecte mult mai mari și mai grele decât propriul lor corp. Ele pot transporta împreună bucăți mari de hrană sau materiale de construcție pentru cuiburi. Acestea sunt printre cele mai puternice insecte din lume și unele dintre cele mai puternice ființe de pe pământ. Aceste ființe mici pot transporta obiecte de 50-100 de ori mai grele decât propriul lor corp. Furnicile muncitoare aduc hrana înapoi în cuib, unde hrănesc alți membri ai coloniei. Această hrănire socială ajută la menținerea forței și unității coloniei. Soldații furnicilor au mandibule mari și puternice, pe care le folosesc pentru a se apăra de prădători și pentru a lupta cu alte colonii rivale. Anumite specii de furnici practică agricultura insectelor prin creșterea și protejarea unor organisme, cum ar fi afidele, pentru a se hrăni ulterior cu secrețiile lor zăhăroase. Furnicile au un rol important în ecosistem prin descompunerea materiilor organice și reciclarea nutrienților în sol. Unele specii de furnici au muncitori specializați în curățarea și îngrijirea altor furnici, inclusiv a reginei și a puiilor. Furnicile regină și masculii ies din colonie în ceea ce se numește zborul nupțial, un eveniment în care se împerechează. Această perioadă poate duce la formarea de colonii noi. Furnicile pot juca un rol în polenizarea plantelor, deoarece unele specii transportă accidental polen pe corpul lor în timp ce se hrănesc cu nectar. Anumite specii de furnici au capacitatea de a pluti pe apă, formând saltele din propriile lor corpuri atunci când sunt inundate. Există specii de furnici numite furnici cowboys, care domesticesc și pasc ciuperci pentru a se hrăni. Aceasta este o formă de agricultură unică în lumea insectelor. Furnicile muncesc în echipă pentru a depista și a colecta hrana. Ele se deplasează în linie sau formează lanțuri umane pentru a transporta mâncarea. Acestea pot supraviețui în medii extreme, precum deșerturi sau păduri tropicale, și au dezvoltat adaptări specifice pentru aceste medii. Acestea pot avea un impact semnificativ asupra compoziției solului în jurul cuiburilor lor, influențând creșterea plantelor. Durata de viață a unei furnici poate varia de la câteva săptămâni la câțiva ani, în funcție de specie și rolul său în colonie. Furnicile au două maxilare puternice care funcționează precum foarfecele. Insectele nu pot înghiți hrana solidă, ci doar seva sau sucul alimentelor pe care le storc cu fălcile lor puternice. De asemenea, acestea au două stomacuri, unul pentru uz personal și unul pentru a împărți cu ceilalți membri ai coloniei. Acest lucru le permite să împartă hrană sau să ajute la hrănirea puilor. Furnicile pot fi folosite ca simboluri sau metafore, deoarece pot reprezenta diferite valori sau idei în diferite culturi sau contexte. De exemplu, în Biblie, furnicile sunt folosite ca exemplu de hărnicie și înțelepciune, îndemânând oamenii să își pregătească proviziile pentru vremuri grele. În China, furnicile sunt asociate longevitatea și fericirea, fiind considerate animale norocoase. În literatură, furnicile pot simboliza ordinea, disciplina, cooperarea sau conformismul, dar și opresiunea,
alientarea sau rezistența. Vă mulțumim pentru vizionare! Nu uitați să lăsați un like, un comentariu și să distribuiți videoclipul.